Bună dimineața! Astăzi o să vorbim despre micul dejun. Este cea mai importantă masă a zilei. De obicei, dimineața, pe lângă cafea, noi mâncăm pâine cu unt, fructe, cereale neprelucrate. Avem un furnizor de tărâțe. Mergem și cumpărăm de la un brutar, unde cumpărăm pâine, cumpărăm și tărâțe de secară. Pe lângă asta preferăm un iaurt sau un ou fiert. Astăzi avem pâine prăjită cu unt și miere, cafea, kaki, acesta este fructul de kaki. Noi îl adorăm pentru că este dulce, este plin de energie și ce mănânci acolo? Eu cereale, mai exact tărâțe cu semințe de chia. De dimineață am început o discuție despre importanța alimentației în sănătatea umană și o să continuăm cu aceeași discuție pe aceeași temă. Am specificat importanța unui mic dejun în dieta zilnică. Cred că nu se dă importanța necesară nici în România, nici în Italia, nici în alte țări. Studiind alimentația zilnică a persoanelor, modul de trai, modul de viteza cu care vrem să facem totul, jobul, viața de zi cu zi, școala, practic ne împinge să înghițim efectiv alimentele pe care ni le propune piața în acest moment. Eu consider că micul dejun este foarte important. Cred că principala problemă este timpul necesar pregătirii unui bun mic dejun. Noi preferăm să mâncăm fructe, pe cât posibil fructe de sezon, de dimineață. Apoi adăugăm o feierte sau pâine integrală prăjită cu unt și miere. Știu că este un aliment destul de caloric, pentru că este plin de zahăruri, dar apoi acesta va fi folosit ca și combustibil până la ora prânzului. După cum vedeți, este ora 12:30. Noi ne pregătim să punem ceva în tigaie. Între timp, aș fi vrut să vă demonstrez și modalitatea în care pregătesc varza toscană. Chiar dacă mă repet, aș vrea să reamintesc importanța alimentării cu fructe și legume de sezon. Noi pe timpul iernii consumăm foarte multe varză. În Italia avem norocul de a putea achiziționa o mare varietate, printre care și varza toscană. V-am arătat într-un alt video. Practic o cumpărăm direct la un producător local, o gătesc o dată pe săptămână. Nu mâncăm varză în fiecare zi, ar fi cred că nu foarte plăcut, dar oricum unde o putem adăuga, cu siguranță o agreăm. Pentru calitățile sale extraordinare, varza toscană, și nu doar varza, dar toată familia acestor plante minunate sunt foarte bogate în vitamina C, vitamina A, și am văzut că o porție de varză toscană ar acoperi practic tot necesarul de vitamina K din organismul nostru. În plus, este recunoscută și cunoscută pentru calitățile sale în a combate problemele cardiovasculare. În continuare o să vă arăt cum se curăță și cum se gătește această varză.
Practic, un prim proces ar fi curățarea acesteia de pe aceste frunze. Practic, frunzele se desprind una și apoi vin curățate de pe partea dură, mai lemnoasă, cu un cuțit. Eu am un cuțit cu această formă, nu taie foarte tare, sau pur și simplu cu mâna. Practic, încercăm să tragem, rămâne doar bățul, iar noi vom folosi această parte care nu este lemnoasă. Apoi va fi tocată mărunt, pusă în tigaie cu usturoi, puțin ulei de măsline, usturoi și atât. Îi punem capacul. Dacă va fi necesar, putem adăuga un pic de apă sau mai bine un pic de vin. Avem grijă să nu ardem, asta este tot. Se gătește la foc mic pe cât posibil, circa 20 de minute. Se lasă să răcească și apoi poate fi conservată în frigider. Știu că este un proces de durată care necesită timp. Eu în circa 15 minute am reușit să-l curăț, să-l spăl și să-l pun la gătit. Așa arată în tigaie în acest moment. Având în vedere că îl prepar pentru toată săptămâna, după mine nu este o risipă de timp. Dacă este necesar, se poate adăuga apă. În acest moment eu am observat că se usucă, o să supăr un pahar de apă și continuă. Între timp este gata și pasta. Papa, o să facem spaghetti alla bolognese cu ragu de rață de săptămâna trecută. Știu că e foarte gustos. Ok, ce am făcut interesant, se lasă un pic din apa în care a fiert pasta pentru a face o cremină. Sosul devine mai cremos în acest fel. Masa este gata, poftă bună! Nu uitați, dacă vă plac videourile noastre, apăsați butonul de like și pentru a ne suporta, pentru a ne ajuta, vă rugăm să vă abonați la canalul nostru. Încă o dată vă mulțumim! O masă